Salut! Așa cum v-am promis, facem o despachetare și o să discutăm mai pe românești, așa, fără prea multe date tehnice, cum ar spune eu. Bă, ce mă ajută pe mine ceasul ăsta? Despre asta e vorba în final, nu specificații tehnice și tot felul de chestii. Nu, pe practic mergem astăzi. Eu vreau să știu mai mult ce plus mi-aduce mie dispozitivul ăsta. Hai să-i dăm bătaie! Salutare și bine ați venit pe canalul meu, sunt Dan Munteanu și astăzi vom atinge un subiect, zic eu, interesant. O să vorbim puțin despre Apple Watch și nu neapărat despre acest brand. Acum 2 ani am cochetat cu ideea asta să-mi iau un smartwatch. Însă la momentul respectiv nu i-am văzut utilitatea. Adică l-am pus la mână, a fost tot un Apple Watch. M-am uitat la el, nu prea nu-i vedeam rostul, sincer să fiu, și mi se părea și destul de scump. Adică, nu știu, 300-400 era și atunci. Însă astăzi vom vorbi despre utilitatea lui reală, pentru că are o utilitate. Ce vreau să subliniez este că să nu crezi că ideea acestui accesoriu, ceasului, este să te facă să renunți la telefon. Pentru că nu de asta este. Este practic să-i aducă completare telefonului. Trebuie să-l băgăm la încărcat. Nu are baterie. O să vedem ce mai are în cutie. Foarte drăguță chestia asta. Asta este încărcătorul. Ce tare! Cât îmi plac chestiile astea magnetice. Foarte mișto. M-a jucat toată ziua.
Da. Așa. Să-l bag la încărcat. Pe undeva. Să-l încărcăm. Așa. L-am pus la încărcat. Până una alta. În cutie a venit, băi, foarte mișto pachetarea. Cum bine ne-a obișnuit Apple. Se numește Atlantic Blue Braided Solo Loop. Solo Loop ăsta e foarte interesant. Pentru că avem tendința de multe ori să nu mai vrei să, știi, ca încălțămintea, vrei să te descalți fără să te dezlegi. Așa e și cu asta. Foarte tare. Mi se pare o chestie foarte, foarte utilă. Îl dai jos rapid. Numai că utilitatea asta mi se pare cam scumpă. Unde este prețul? Da. 99 de lire. Da. Nu comentăm prețurile aici. Facem ca... Era o reclamă de mult timp, acolo era mai ieftin. Așa că nu suntem aici să discutăm prețuri. Suntem aici să discutăm dacă merită să dai bani sau nu. Nu-i așa? Haideți să discutăm acum dacă într-adevăr merită să dai banii pe un astfel de device. Pentru că, în principiu, de obicei, nu-i vedem utilitatea, cum nici eu n-am văzut-o. Acum 2 ani am luat un astfel de device în probe de la cineva, de la o persoană, ca să văd ce fel este. Și am stat vreo 2 zile și crede-mă că nu i-am văzut utilitatea. Chiar mi s-a părut foarte, foarte complicat la vremea aceea. Însă de ceva timp am constatat că ar fi foarte, foarte util, lovindu-mă de anumite circumstanțe. Mi s-a întâmplat de multe ori să conduc și să am telefonul în geacă, iar geaca să fie bancheta din spate. Se întâmplă foarte multe accidente rutiere din cauza telefonului mobil, pentru că există această obișnuință de a vorbi la telefon în timp ce conduci. Iar eu cred că aceasta este o variantă care poate reduce numărul unor astfel de incidente. În Anglia, ce-i drept, vezi rar așa ceva. Ca să fiu sincer, cred că am văzut odată de când sunt în Anglia. Iar dacă cunoști pe cineva care face treaba asta cu telefonul la ureche, ai putea să-i sugerezi așa ceva. Pentru că în final nu e doar despre telefon sau despre ceas, este că s-ar putea să te salveze chiar pe tine de multe ori. Aveam mâinile ocupate, telefonul suna, trebuia să las toate chestiile care le aveam, să le pun jos, să scot telefonul din buzunar și, bineînțeles, scoteam cu mâna stângă din buzunarul drept sau tot felul de întortocheli de astea. Așa, mă uitam și era neimportant. Mai exact, ești într-o activitate și trebuie să te întrerupi ca să te duci să răspunzi la telefon. De foarte multe ori am telefonul în altă cameră sau l-am încărcat și trebuie să-mi întrerup activitatea și trebuie să mă duc după el ca să văd cine mă sună. Astă vară, când eram la plimbare cu bicicletele și tot timpul la răscruci de piste, trebuia să ne oprim și să scoatem telefonul să vedem dacă suntem pe drumul cel bun. Iar atunci mi-am dat seama că ceasul ar fi fost cea mai bună variantă pentru noi. Într-adevăr, poți să ai acea husă specială pentru bicicletă, dar nu suntem cicliști profesioniști și cred că ceasul era cea mai bună soluție acolo. Avem joburi ce nu ne permit să avem telefonul cu noi. Chiar recomand dacă ai un astfel de job. De ce? Pentru că nu poți ști când ai o urgență. Nu ai cum. Și nu ai cum să-ți verifici telefonul tot timpul. Ceasul te va ajuta. Ceasul să-ți arate
de la cine e mesajul, dacă este o urgență și într-adevăr trebuie să pleci sau nu știu, să ajungi undeva. Sau dacă ești genul de persoană căruia îi plac complimentele, acesta sigur o să fie pe placul tău. Siri de obicei poate să facă complimente foarte tari. Nu e că eu utilizez o astfel de aplicație sau un astfel de asistent pentru așa ceva. Dar, ca idee, nouă românilor ne cam place să ni se spună lucruri frumoase. Așa că un asistent precum Siri o să-ți placă. Ce nu v-am spus, în afară de fitness tracking și de sleep tracking, care pentru mine sunt foarte, foarte folositoare și cel puțin sleep tracking-ul o să-l folosesc, are acest senzorul acesta, care citește oxigenul din sânge și are funcția de EKG. În final, ce vrei să-ți aducă? Nu poți nu știu, tehnologia avansează într-adevăr, dar ce ai vrea pe un ceas? O să zici, da, 400-500 de euro sunt cam mulți pentru ce oferă. Tu știi dacă e mult pentru ce oferă. Știm, Apple-ul e mai scump decât restul. Sau, mă rog, a fost. Hai să vedem și ceasul dacă s-a încărcat și să-i dăm drumul să vedem ce ne arată. Ce e aplicația asta? Asta cred că e o aplicație nouă de la ei, că n-am mai auzit-o în review-uri. M-am mai uitat și la un unboxing 2 și nu a zis nimeni de chestia asta. Ce naibii o fi? Confirm. Alo, Apple? Bă, ăștia cu ceasul, ce? Voi ați văzut? Ce e asta, bă, fratele meu? Aș fi foarte curios să aflu și părerea ta despre aceste ceasuri inteligente. Le găsești utile? Sau poate deja ai unul? Așadar, te aștept să-mi lași un comentariu. Dacă crezi că ceea ce ți oferă un smartwatch astăzi nu este de ajuns pentru tine, atunci nu îți rămâne decât să-l aștepți pe acela care va avea și funcția de teleportare. Hey Siri, who's your boss? You are. You're my boss and my favorite chilled out entertainer. Hey Siri, how do I look? Nice. I think you're ready to roll. Hey Siri, talk dirty to me.